Salut! Kenwood HA 6400 e pretopovая linie de la Kenwood care au fost făcute radiouri în anii lor. Au costat aproape 2000 de Deutsche Mark, asta e peste 1000 de euro nou. Dumping factor are 50 și 13 kg jumate cântărește, două fonocorector, AUX, AM, FM, balanță, regulator de frecvență înaltă, 65 de W pe canal scrie. Ca de obicei la dânsele ele cântă foarte sigur, adică la mine box Quadral MK3, 70 de kg cântărește o box, adică boxele sunt grele. La moment cântă de PCD, cabluri obișnuite, e cam o leacuță slunge, asta numai pentru test. Selectorul de la FM. Mare antenă noi. Așa, punem înapoi. La moment cântă Joe Cocker de la Marantz, особо сильно noi și niște ieși, dar balanța, cântă boxa dreaptă, boxa stângă. Selector de la A, B, C, se aprinde, baz, treble, asta e высокочастотный, filtr, load, басуха, volumul, volumul de bine, el se învârtește prin. Построение сцены супербо, масштабно. Scena zboară după box, formează tare масштабно, sunetul e cum imatur, cum s-ar spune, adică de-am se cunoaște că e отработан. Normal că aici și-au pus accentul și Marantz-ul, le-a puțit așa e. Eu ca tare Kenwood-ul cunosc ca mai moale.